am un contrast extraordinar în ceea ce mă privește. Eu în rochiță cu flori, pe aici am palmieri verde. Ah, ne înțelegem. Am un colet de pe Shein, am pus o comandă rapidă, rapidă, pentru că aveam nevoie de câteva chestioare urgent. Știu că am exagerat luna asta cu Shein-ul, dar ajunge super repede și decât să cumpăr de pe AliExpress, mai bine cumpăr de pe Shein. Nu prea am timp să mă duc la cumpărături fizice, așa că ăsta e motivul. Nu că dau ăștia chestii gratis, că nu se pune problema. Știți că n-am colaborări cu absolut nimeni, v-am mai explicat, dar se pare că uneori trebuie să mă repet, dar mă rog, facem deschidere pachet Shein să vedeți ce am mai comandat de acolo. Ia să vedeți. Practicamente am pus comanda asta pentru niște Adidas care i-a văzut Alexa și cum este ziua ei zilele astea. Am zis, hai, pun comandă și de ce mai am eu nevoie. Și am luat așa două chestii din astea care se pun pe ușa dulapului și poți să bagi în interiorul lor să ai organizat așa frumos. Eu știu, sulul de hârtie de copt, sulul de hârtie de plastic. Am luat două din astea. Încerc să las o poză de pe site cum arăta și să vedeți cum arată în realitate, să fie măcar video complet, nu? Două am luat, 3,25 € sau 3,50 € și vine și cu chestii din asta care se lipește pe ușă și după aia agăți ăsta așa pe ușă. Când o să mă apuc să organizez pe la bucătărie, o să vi le arăt, să vă aduceți aminte de videoul ăsta. Am mai luat prosopele din astea, 2,50 €, 10 prosopele, sunt extraordinar de buni. Deci vreau să vă spun că sunt mai bune ca alea de la Lidl pe care le cumpăram eu. Asăm, să curăță super repede, deci plan de mână, îmi plac foarte, foarte mult. Am mai luat și data trecută, am mai luat un pachet să fie. Am luat pentru la baie, că am văzut eu care arăta super drăguț, să agăți prosopul de marginea la cuvetă. O să vă arăt eu când o să fac treaba. Uitați-vă ce fain e. Are și aici ceva protecție să nu ți se rupă mobila sau mai știu eu ce. Asta trebuie să o pui înainte să pui chiuveta, știi? Pui mobila, pui ăsta și după aia pui chiuveta deasupra și să susține așa fain. Am luat, mi se pare că două. Una pentru la bucătărie și una pentru la baie. Eu cred că două am luat. Hai că dacă o găsesc pe parcurs, vă zic. Dacă nu, una am luat. O să mă uit pe comandă. Asta a fost vreo 2 € 3 € de acolo. Bun, sândăluțe. Sândăluțe pentru Alexuța. Mi s-au părut la amândouă drăguțe. Eu cred că astea îmi vin mie, nu știu de ce. Oricum și Alexa poartă un număr super mare din gumă aici, iar ăsta este un material. Pentru mers la plajă mi se par absolut corecte, corespunzătoare. Le băgăm înapoi în pungă, astea au fost 11 euro și dacă văd că sunt mișto, cred că mi-au și o pereche, că cam cu asta mă desfășor vara. Aici, așa vedem ce se află în asta. Perfect, mi se pare că eu n-am cu ce să deschid situația asta. Hai că am aici o forfecuță. Perfect, perfect, perfect. Deci eu nu știu ce am comandat aici și dacă vorbesc mai încet să știți că doarme baby prin pe jurul meu și nu vreau totuși să-l trezesc. Zic să mă comport și eu civilizat și normal. Aici avem, să vă zic eu ce avem noi aici. Și s-a desfăcut. Aici avem două, trebuie să fie din astea, că dacă nu, nu, una, scuzați scuzele mele, una, o din asta, un răftuleț, o etajeră, cum îi spune la asta, ia spuneți-mi voi. Am cumpărat-o tot așa pentru la baie. Ca să o pun lângă toilet, să pun acolo unsul de hârtie igienică, șervețele umede și niște bețișoare parfumate. Vine și cu chestii de agățat pe perete, plus șuruburi dacă vrei să dai gaură, plus niște agățătoare de astea în cazul în care tu vrei să-i pui, eu știu, agățătoare la nebunia asta, dar eu nu cred că am să-i pun agățătoarele astea, pur și simplu o vreau pe ea așa. E din metal în partea din jos și astea, nu, astea din plastic. Asta și cu asta din plastic, doar partea de jos e din metal și arată super drăguț. Deci v-ați dat seama că eu la baie o să lucrez pe negru? V-ați dat seama. Bun, asta a fost 10 euro, cred, ceva de genul. Hai să vă arăt Adidas și Alexei, pentru care am pus eu comanda. Uite, mă, eu tot mă uit după etajera aia. Am luat două. M-am zis că am luat două, că am zis, iau una pentru la bucătărie, că și la bucătărie aș vrea să merg pe alb și negru. Mă mai gândesc, dar pe acolo.
Dacă nu tot la baie, am luat două, să fie. Iar Adidas și Alexei veneau în cutie, ia uita ce frumos, ce frumos veneau. Un 37 i-am luat. Și wow, ce fain sunt. Ia uitați ce drăguți sunt. Du-te măi, ce fain. Super, super drăguței. Îmi plac destul de mult. Adidas de mers la școală, de ieșit în parc, unde vrea ea. Aici sunt din pânză, aici sunt tip Adidas. Destul de ok. E prima oară când cumpăr încălțăminte pentru copii de pe Shein, pentru Alexuța mă refer, pentru baby. Data trecută i-am cumpărat și lui prima oară. Alexuța e prima oară. Uite, așa arată perechea. Super, super mișto și cu adeziv, că cu șiret încă avem ceva probleme. Și mai avem aici un pachet. Mi-am luat eu o pere din asta, că o să încep o curățenie zdravănă și pentru geamuri sau pentru locuri mai greu accesibile, am zis, băi, îmi trebuie o pere din asta super fină, știi? Și era ieftină, 80 de cenți, adică, what, stai așa că o iau, că așa îmi trebuie. Ia să vedem cum stă situația. Oh, e super tare, adică chiar dură, dură, tare, ceea ce îmi place, că înseamnă că freacă bine. Uite cam așa arată, adică 80 de cenți, ajutor bun. Și aici am o chestie pe care am să vă las poză de cum arată. Vine a fi o etajeră din aia, din macrame. Nu o desfac acum ca să nu se umple de praf. O să o montăm împreună. Când o să fac eu o decorație pe acolo, nu știu cum o să mă organizez, dar vă promit eu că filmez când o să o montez. Momentan vreau să o las în pungă, că na. Uite, lemn, vine a fi o etajeră pe colț. Macrameu și lemn. Cam despre asta este vorba. A fost 11 euro. Mai am aici, tot așa, pentru la bucătărie, un curățător de borcane, sticle, chestii de genul din silicon. Pe ăsta trebuie să-l desfacem, să-l vedem că... De ce nu? Pe ăsta o să-l folosim deja. Ia fiți atenți aici. Uitați-vă ce mișto e să freci fundul sticlei sau fundul borcanului. Mi s-a părut super genial. Acum, vă zic eu cum o să funcționeze, că nu știu dacă o să fie perfect, perfect factura. Și ultima chestie e un agățător din ăsta de gât pentru telefon, căci, doamnelor și domnilor, aici prezenta, de n-a aruncat telefonul ăsta, doamne, și mă chinui cu el, ține-l în mână, ține și copilul, așa leg de gât, că oricum stau toată ziua să filmez cu el, îl leg de gât și am terminat povestea asta, a fost 1,50 €, uite. Bagi asta în husa telefonului, da? După aia ți-l agăți așa frumos de gât și umbli civilizat în viață ca să nu-ți mai cadă telefonul. Deci, și prin urmare, cam atâta cu haul-ul și ați văzut un mititel, am mai avut eu câteva chestii de cumpărat. Asta fusă. V-am pupat, să aveți o zi genială în continuare.